Bogatul Liam. Un băiat se întreba tot timpul de ce el e sărac și alți copii de aceeași vârstă ca el sunt bogați. Se întreba asta de mai mulți ani și tot nu primea răspunsul care să-l mulțumească. Într-o dimineață s-a trezit de vreme și, văzându-se iarăși în acea căsuță, de parcă era în garaj, și-a pus o întrebare nouă. Ce am eu de învățat de trăiesc într-o astfel de locuință? A înțeles curând că are de învățat niște lecții importante pentru evoluția lui. Ce lecții ai de învățat, Liam? S-a întrebat el. Ai de învățat faptul că ai puterea de a-ți face propria bogăție, a venit răspunsul din interiorul său. Oh, asta e ceva nou. Cred că pot să fac propria mea bogăție? Da, s-a întrebat încă o dată. Ce pot eu să fac pentru a avea o altfel de casă decât aceasta, în care nu mă mai simt deloc confortabil? A plecat să-și facă treburile zilnice. Când a ajuns în locul în care muncea, a venit un domn pe care l-a auzit cum spunea. Într-o vreme am crezut că e greu să-mi fac o casă și am auzit pe cineva că totul este posibil. Important este să nu te mai vaieți și să crezi că totul este posibil. De atunci am început să cred că totul este posibil cu toată ființa mea și mi s-au deschis noi orizonturi, noi căi și am atras în viața mea oameni care mi-au oferit de lucru și eram plătit din ce în ce mai bine. Începuse să-mi placă să fac diverse lucruri. Înainte mă simțeam plafonat, trist, nu știam ce să fac. Îmi făceam griji referitoare la nepriceperea mea. Asta este doar o percepție, fiindcă întotdeauna putem să facem tot mai multe lucruri. Noi, de fapt, nu ne activăm potențialul și rămânem așa apatici, crezând că nu putem să facem ceea ce e total eronat. Băiatul a aflat această lecție, care, desigur, era și pentru el, altfel nu ar fi auzit-o. Ghidul său interior l-a trezit și l-a ajutat să audă această întâmplare. Atunci și-a spus, ei, dacă acest om a putut, înseamnă că și eu pot. Totul este posibil. Atunci s-a activat în el din ce în ce mai multă credință. A simțit că este un alt fel de om și s-a trezit mai mult prin interior. Simțea că are o nouă energie cu care a început să se simtă din ce în ce mai bine. Orice muncă de acum o făcea dintr-o nouă energie și era recunoscător pentru munca pe care o crea și simțea că se creează noi oportunități. Așa că, încă de atunci, după ce acel om a terminat de vorbit cu șeful lui, a venit la Liam și a spus, crezi că mai putea ajuta cu o anumită treabă la mine acasă? Am nevoie de un băiat ca tine și te voi plăti corespunzător, bineînțeles. Da, a spus Liam. În acea zi s-a dus la acest domn care i-a dat să muncească și a făcut acea muncă bucuros. A doua zi s-a dus iar și s-a dus în fiecare zi a săptămânii și mai mult decât atât. A fost plătit, într-adevăr, corespunzător. Când a văzut că a făcut o nouă activitate și a primit acei bani, el a continuat și s-a dus o perioadă lungă să facă treburile casnice la acest domn. După o vreme, acesta i-a spus, am văzut că ești priceput, ai dexteritate și îți place să muncești, așa că m-am gândit să te angajez la firma mea, unde să te ocupi cu partea de distribuție a firmei mele. Da, îmi spuneți ce să fac și eu fac. Și te voi plăti corespunzător, a adăugat șeful său. Așa au făcut. Din următoarea săptămână, Liam a lucrat la firma acestui domn. După ce a înțeles ce are de făcut, a început să muncească cu dorința de a face ceva nou, ceea ce îl făcea bucuros. Astfel că, într-un an, Liam a strâns mai mulți bani și a vândut acea căsuță pe care o avea, iar cu banii pe care i-a primit într-un an, și-a cumpărat o casă nouă cu confort. În timp ce era în acea casă, simțea o mare recunoștință și a observat că ceea ce și-a dorit cu ceva vreme în urmă s-a împlinit. S-a bucurat de ceea ce are prin munca lui. Acum și-a spus că e timpul pentru o nouă intenție. Și-a pus așadar o nouă intenție. După încă un an de muncă,
Liam a constatat că venitul său a crescut suficient, pentru că domnul îl plătise corespunzător, cum a spus. Vânzările la firma sa au fost bune, iar venitul său a crescut considerabil. A vândut acea casă cu confort, pe care și-o cumpărase, a mai pus bani din ceea ce a făcut în ultimul an și a cumpărat o casă mult mai frumoasă și într-o zonă rezidențială, cu mai mult spațiu și a făcut o grădină în care a plantat semințe pentru anumite legume, pe care dorea să le mănânce și a avut toată vara mâncare din semințele pe care le-a plantat și le-a udat. Unele s-au copt toamna, erau semințe care se coceau toamna și era mulțumit. Și-a privit grădina, casa și și-a spus că e timpul pentru o nouă intenție. A plecat într-o croazieră unde a cunoscut o fată care i-a plăcut și au început o prietenie frumoasă. Ajuns acasă, a conștientizat că această casă a lui mare, frumoasă, cu grădină, cu de toate, este goală, iar atunci a sunat-o pe prietena lui și a invitat-o să-l viziteze. Acesteia i-a plăcut. În Irlanda, Liam și-a pus o nouă intenție, astfel că în mai puțin de un an, peste 9 luni, a avut 2 copii, o fată și un băiat, care îi umpleau casa și era foarte bucuros. Muncea în continuare cu entuziasm, pasiune. Într-o zi, șeful lui a spus: uite, eu în curând voi ieși la pensie și am văzut de-a lungul anilor ce poți să faci. Voi mai veni pe aici, însă nu voi mai munci atât de mult. Vreau să te las pe tine în locul meu. Ce zici? Liam s-a simțit cu adevărat pregătit și a spus: mulțumesc pentru încredere, accept această provocare. A rămas să conducă această afacere și la rândul lui a angajat pe altcineva în postul pe care l-avusese, iar peste un an a mai angajat și alți oameni și a extins afacerea. A observat că era în centrul bogăției sale. Avea afacerea, familia lui, frumoasă, luxoasă, și s-a simțit binecuvântat și mulțumit de ceea ce are. În fiecare zi a continuat să mulțumească pentru ceea ce are, pentru soția lui, afacerea lui și copiii săi, și a îngăduit să călătorească mai mult și să se bucure de călătoria vieții sale.